obiect croșetat și tricotat manual. Este special deoarece conține emoție, este o acumulare de emoție a persoanei care l-a creat. Acest lucru nu poate fi cumpărat dintr-un magazin, în niciun fel. Croșeta a venit dintr-o nevoie de a împăca două lucruri foarte importante pentru mine, și anume a crea. Creația a fost foarte importantă pentru mine încă de când eram mică. Mi-a plăcut mereu să desenez, să pictez, să scriu și, în al doilea rând, dar poate chiar mai important, mi-a plăcut să împărtășesc iubirea mea cu cei din jur. Atunci când încep să croșetez, se face ca un fel de liniște totală în cap și nu mai aud nimic din ce se întâmplă în jur și din zgomotele din jur. Nu mai văd decât ceea ce lucrează mâinile mele. Handmade products are unique for me, and making them is like a therapy and heal my soul. And I recommend to everyone should try knitting or crochet. Ce fel de emoții sperați că articolele tricotate de dumneavoastră să aducă celor care le cumpără sau le primesc? Și cred că, în principal, grija și atenția care a fost în realizarea lor, că cineva a stat și, a lucrat la fiecare nod din articolul respectiv, deci, nu știu, un sentiment de căldură. Clubul de tricotat este un moment pe care îl aștept cu drag în fiecare lună și mă bucur că avem acest loc și spațiu în care să împărtășim ceva ce ne face fericiți. Obiectivul pentru acest târg este o pereche de mănunchi. Sper că într-o zi să le văd în tramvai sau în autobuz sau poate în metrou. Și m-ar bucura foarte tare. Ce mesaj doresc să transmită articolul croșetat de mine? Vreau să transmită celui care o să-l achiziționeze să aibă curaj. Ai nevoie de curaj să faci orice în viață, inclusiv să croșetezi, să tricotezi, să încerci lucruri.